Bună ziua, prieteni! Astăzi, 4 martie, vom citi canonul de rugăciune către Sfântul Cuvios Gherasim de la Iordan. Cu curgerile lacrimilor tale ai lucrat pustiul cel neroditor și cu suspinurile cele dintr-o adânc ai făcut ostenelile tale însutit roditoare și te-ai făcut luminător lumii strălucind cu minunile Gherasim, Părintele nostru, roagă-te lui Hristos Dumnezeu ca să mântuiască sufletele noastre. Cânta voi ție, Doamne, Dumnezeul meu, că ai scos pe popor din robia Egiptului și ai acoperit carele și puterea lui Faraon. Sfinte cuvioase, Părinte Gherasim, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Armă tare având împotriva tuturor maestriilor celui potrivnic înfrânarea, vitejește să călcăm în picioare toate meșteșugirile lui. Sfinte cuvioase, Părinte Gherasim, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Luminându-ți ochii, cei înțelegători ai sufletului tău, cu strălucirea Duhului, purtătorule de Dumnezeu, ai privit prin virtute lumina cea neapusă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Lepădând cu sărăcia sarcina pământească a celor prezente, ai străbătut calea sihăstriei, Sfinte Părinte Gherasim, fiind ca unul din cei fără de trup. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nașterea ta prea curată, ceea ce ești fără prihană, ne-ai ridicat pe noi de pe pământ la viețuirea cerească, suindu-ne pe aripile postului în ceruri. Arcul celor puternici ai slăbit, iar cei neputincioși s-au încins cu putere. Pentru aceasta s-a întărit întru Domnul inima mea. Sfinte cuvioase, Părinte Gherasim, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Omorând fiarele patimilor prin post, să ne apropiem de Hristos prin nepătimire și prin curăție. Sfinte cuvioase, Părinte Gherasim, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Privind pururea către dorirea cea nematerialnică a Domnului, ai nesocotit firea cea trecătoare, Părinte cuvioase, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Având totdeauna pe Hristos pe limba ta, Părinte Gherasim, ai întărit adevărul cuvintelor tale prin minuni. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu posturi și cu osteneli, împuternicind neființa firii noastre, Fecioară, întărește-o împotriva patimilor. Arcul celor puternici a slăbit, iar cei neputincioși s-au încins cu putere. Pentru aceasta s-a întărit întru Domnul inima mea. Venirea ta pe pământ, Hristoase Dumnezeule, vestind-o de mai înainte prorocul, cu bucurie a strigat, slavă puterii tale, Doamne! Sfinte cuvioase, Părinte Gherasim, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Semn al milostivirii tale față de oameni, Hristoase Dumnezeule, dă nouă vremea înfrânării, Mântuitorule, prin care curățești și sfințești sufletele și trupurile robilor tăi. Sfinte cuvioase, Părinte Gherasim, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Scara faptelor celor bune, străbătând-o înțelepte, te-ai învrednicit de o privire și mai tainică. Pentru aceasta ai și luat har de a vedea mai înainte de vreme cele ce aveau să fie. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cu sudorile luptelor tale, celor dumnezeiești, ai udat pustiul cel neroditor și l-ai arătat purtător de roadă, aducând cu el pe oameni la Hristos, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce ești dată ca sprijin al credincioșilor, Fecioară prea curată de Hristos, care te-a mărit pe tine, încinge-ne cu putere în vremea înfrânării pe noi, cei ce te lăudăm pe tine. Cel ce ai răsărit lumina și ai luminat zorile și ai arătat ziua, slavă ție, slavă ție, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu. Sfinte cuvioase, Părinte Gherasim, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Din strădania cea râvnitoare către cele de sus, prin înfrânare răpindu-ne, Iisuse îndurate, către înălțimea iubirii tale, ne ridică.
Sfinte cuvioase Părinte Gherasim, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu năvala rugăciunilor, taberele demonilor le-ai rănit, vitejește și pe Hristos, Fiul lui Dumnezeu, l-ai lăudat, Sfinte Părinte Gherasim. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Negura patimilor, împrăștiind-o purtătorule de Dumnezeu, te-ai apropiat cu gândul de lumina nevinovăției și a curăției, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. De întinăciunea gândului prin înfrânare, spălându-ne Fecioară, arată-ne curați ca să slăvim pe Fiul lui Dumnezeu. Precum ai izbăvit pe Iona, prorocul din chit, Hristoase Dumnezeule, așa și pe mine mă scoate din adâncul greșelilor și mă mântuiește, unule, iubitorule de oameni. Sfinte cuvioase Părinte Gherasim, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu strălucirea înfrânării fiind luminați, învrednicește-ne a vedea dumnezeiasca slavă și strălucirea învierii tale, Mântuitorule. Sfinte cuvioase Părinte Gherasim, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ca un luceafăr ai strălucit în întunericul vieții, Sfinte Gherasim, și ai povățuit pe oameni către lumina trăirii îngerilor celor fără de trup. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cu toiagul rugăciunilor ai zdrobit capetele fiarelor celor netrupești, Părinte fericite, și ai izbăvit pe oameni de vânarea acelora. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cunoscând prin tine pe stăpânul tuturor, născătoare de Dumnezeu, din înșelăciunea idolilor, ne-am izbăvit și cu dragoste te mărim pe tine, cu adevărat Maica lui Dumnezeu. Preacum ai izbăvit pe Iona, prorocul din chit, Hristoase Dumnezeule, așa și pe mine mă scoate din adâncul greșelilor și mă mântuiește, unule iubitorule de oameni. Aprinzându-te de dorirea celor de sus, asprimea pustiului Iordanului, mai mult decât toate dulcețile lumii ai socotit-o acolo, plecându-ți ție fiara cu ascultare până la moarte, cu jale pe mormântul tău s-a sfârșit, într-acest fel preamărindu-te Dumnezeu, pe care roagă-L pentru noi, Sfinte Preacuvioase Părinte Gherasim. Cel ce în munte cu Moise ai grăit și ai arătat rugul chip al Fecioarei, binecuvântat ești, Domnul părinților noștri. Sfinte cuvioase Părinte Gherasim, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Prin înfrânare, suindu-ne în muntele trăirii celei dumnezeiești și al curăției, pe Domnul, dătătorul de lumină, cu mintea să-L privim. Sfinte cuvioase Părinte Gherasim, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. În grădinile cele neveștejite ale virtuților, dănțuind purtătorule de Dumnezeu, ai cules din destul florile minunilor, dăruind tuturor harul din ele. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Păzind vrednicia cea după chipul lui Dumnezeu, te-ai arătat înfricoșător fiarelor celor neîmblânzite, purtătorule de Dumnezeu, cântând neîncetat cântare de mulțumire lui Dumnezeu, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Încinge-ne cu putere și cu tărie prin poși și prin nevoințe împotriva vrăjmașilor celor nevăzuți, născătoare de Dumnezeu, pe noi cei ce te lăudăm și te cântăm pe tine. Pe Împăratul Hristos, pe care l-au mărturisit tinerii cei robiți în cuptor, grăind cu mare glas toate lucrurile, lăudați-L pe Domnul. Sfinte cuvioase Părinte Gherasim, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Împărate al tuturor, stăpâne Doamne, învrednicește-ne prin poși și prin osteneli, ca un bun a împărți și noi asupra patimilor și dezmierdărilor trupești, ca să te binecuvântăm întru toți vecii. Sfinte cuvioase Părinte Gherasim, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Pe Împăratul Hristos, în inima ta din pruncie, primindu-L de Dumnezeu purtătorule, locaș frumos al darurilor și al strălucirilor Lui, cele dumnezeiești ai arătat, slăvindu-L pururea. Binecuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, Domnul.
în văpaia patimilor, nefiind nici de cum ars, Sfinte Preacuvioase Părinte Gherasim, te-au dat întru totul din ceroua darurilor lui Hristos, pe care, cu dragoste neîncetat, îl cântai ca pe un Dumnezeu al tuturor, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cel ce s-a întrupat din preasfântul tău sânge, preacurată stăpână, însuși ne curățește de întinăciunile trupești, prin înfrânare și prin osteneli, întărindu-ne cu neîncetatele tale rugăciuni, născătoare de Dumnezeu. Să lăudăm, să binecuvântăm și să ne închinăm Domnului, cântându-i și preanălțându-l pe dânsul întru toți vecii. Pe Împăratul Hristos, pe care l-au mărturisit tinerii cei robiți în cuptor, grăind cu mare glas toate lucrurile, lăudați-l pe Domnul. Pe cel fără sămânță născut din tine, născătoare de Dumnezeu preacurată, pe Hristos Dumnezeul nostru, cu laude fără încetare, îl slăvim. Sfinte cuvioase Părinte Gherasim, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Bogăția darului Duhului Sfânt se pune înaintea tuturor celor ce-i aduc lui ostenelile înfrânării. Sfinte cuvioase Părinte Gherasim, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Într-un materialnic, fiind cuvioase, ai trăit și ai petrecut ca și când ai fi fost nematerialnic. Slăvim pe Domnul, care te întărea pe tine. Sfinte cuvioase Părinte Gherasim, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Toată dorirea sufletului tău, având-o numai spre cele nestricăcioase, te-ai învrednicit de cele dorite, Părinte Gherasim. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Împreună cu cuvioșii, stând înaintea lui Hristos, pe acela roagă-l pe cei ce săvârșesc sfântă pomenirea ta, cuvioase Părinte Gherasim, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. De sus strălucind darul tău, stăpână, luminează pe cei ce neîncetat te măresc pe tine, Maica lui Dumnezeu, pe cel fără de sămânță născut din tine, născătoare de Dumnezeu preacurată, pe Hristos Dumnezeul nostru, cu laude, fără încetare să-L slăvim. Străbătând scara dumnezeiștilor virtuți, te-ai ridicat la înălțimea privirii cele înțelegătoare și ai primit de la Hristos arătările cele curate ale dumnezeiștilor taine. Pentru aceasta, purtătorule de Dumnezeu, pe tine cu dreaptă credință te cinstim și strigăm: slavă lui Hristos celui ce te-a întărit, slavă celui ce te-a încununat pe tine, slavă celui ce a săvârșit prin tine tuturor tămăduiri. Mâinile tale cele dumnezeiești cu care ai ținut pe ziditorul, cel ce s-a întrupat din bunătate fecioară răscătoare de Dumnezeu, întinzându-le, roagă-l să ne izbăvim din patim, din ispite și din primejdii, noi cei ce te lăudăm cu dragoste și strigăm: slavă celui ce s-a sălășuit întru tine, slavă celui ce a ieșit din tine, slavă celui ce ne-a slobozit pe noi prin nașterea ta. Pironit fiind pe cruce de către cei fără de lege și coasta fiindu-ți impunsă de sulița ostașului, preacurata se tânguia cu amar, rărunchii ei ca unei mame sfâșiindu-se și de multa și înfricoșata ta răbdare spăimântându-se striga: slavă iubirii tale față de oameni, slavă bunătății tale, slavă ție celui ce cu moartea ta ai făcut pe oameni nemuritori. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei Maicii tale și ale tuturor sfinților tăi, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Tuturor sărbătoriților zilei le doresc din toată inima, cu toată dragostea, un sincer și călduros la mulți ani, cu sănătate, fericire și prosperitate. Vă invit cu mare drag pe voi toți prietenii mei, cei care mă urmăriți și care apreciați efortul meu de a ține pasul cu aceste sinaxare și aceste canoane. Vă invit să vă înscrieți, să vă abonați la canalul meu YouTube, Neluța Bunicuța, pentru a putea fi totdeauna notificați în momentul în care mai postez ceva nou, care v-ar putea fi de un real folos. Doamne ajută! Să aveți o zi așa cum vă doriți.